Când se va sfârși asfaltul drumului, trupul meu și trupul tău se vor face asfalt, ca să nu rămână necălătorită această țară de vis. Când vor cădea frunzele pomului, când se va veșteji iarba câmpului, pletele mele și pletele tale se vor așterne pe câmpuri, ca să nu rămână înfrigurată această țară de vis. Când vor seca izvoarele și când ploile vor pleca în sus, eu și cu tine ne vom ține de mână și vom plânge. Vom plânge ca să nu rămână văduvită de tristețe această țară de vis. Când vor muri câinii, când vor pieri caii, când iepurii vor fi mâncați de gura morții, când ciorile negre și pescărușii albi vor fi mistuiți de gușa aerului, eu și cu tine vom fi câine și cal, iepure și cioară, dar mai ales vom fi pescărușul cel alb, ca să nu rămână fără diadema de carne vie această țară de vis.